crește suspansul. Locul 3. Nori! Bravo Nori! Bravo Nori! Aplauze pentru Nori! Haide Nori! Locul 2! Jackie! And now, ladies and gentlemen, the one and only Olympic champion and gold medalist, Snoopy! Bravo, Snoopy! Aici, pentru poză, un adevărat gentleman, niciodată. Spuneți-mi sacoul unde? Nu! Data viitoare veniți cu sacoul. Nu vreau să fie corporate, orice altceva nu corporate. Aplauze pentru Snoopy, câștigătorul nostru. Și acum, doamnelor și domnilor, ne pregătim pentru concursul de obstacole al câinilor cu talie mare, nu înainte.